Sunt Cătălina, ea e fiica mea Valentina și astăzi am primit colectele de la Escapade și împreună cu voi vrem să le desfacem. Ce ziceți? Sunteți curioase ce avem aici? Da. Haideți să vedem. Mă ajuți? Da. Pentru început, o să vă zic că acesta este catalogul pentru lunile următoare, plin de oferte. Bănuiesc că știți, cele care ați mai comandat. O să vi le arăt mai în detaliu. Am desigilat doar coletele ca să nu mai stau să le desfac împreună cu voi. Așa că acum le deschidem și vedem ce avem aici. Ce ai găsit prima dată? Ia să vedem. Este un șampon, așa este, un șamponel. Așa arată. Un șampon de la Pierre Ric. Așa, ce mai avem? Îmi place că sunt foarte bine sigilate produsele. Asta. Mulțumesc, mami. Avem un spray de cuptor. Face minuni. Deci dacă vreți să curățați cuptorul, acesta este perfect. Eu l-am făcut lună. Vi-l recomand cu mare drag. Este ca o spumă care se aplică pe cuptorul călduț. Se lasă 10 minute și apoi se șterge. Nu e toxic. Nu miroase foarte tare, cum miros cele din comerț. E super fain. Aici ce avem, mami? Un detergent de suprafețe. Sper că se vede. Ia să vedem cum miroase. Îl desfac pentru că este al meu. Ia, îți place? Da. Miroase a mandarine, a portocale. Miroase foarte fain. Ce mai avem aici? Hai să vedem cum îl desfacem, mami. Trebuie să-mi iau o foarfecuță, că asta e sigilat. Deci am luat și eu o foarfecă de-a fiicei mele, care nu prea tare. Ca să vedem. Hai că l-ai desfăcut tu prima. Aceasta este soluția universală. Face treabă pe orice suprafață, pentru orice mizerie. Vă recomand și pe aceasta. Iar aici avem un detergent lichid de rufe. Eu foloseam foarte mult un produs scump din comerț, care a început să nu mai spele și de când am descoperit ăsta nu-l mai schimb. Rufele sunt miros proaspăt, sunt curate, chiar curăță toate murdăriile, mai ales de la copii. Haideți să vedem și a doua cutie. Ce avem aici? Ce avem? Ștrambișori. Avem o cutie cu mulți... Are ștrambișori. Așa. Pentru tanti. Așa este. Avem broșurele. Broșurele. Au apărut broșurile pentru Crăciun. Cutiuțe, hăinuțe, pijamale, detergenți, totul pentru Crăciun. Dar uite. Da, mă. Așa, deci mai multe broșurele. N-am luat acolo. O punguliță Escapade. Să știți că aici e un tata. Acolo sunt ștrambi, da? Deci avem mai multe perechi de ștrambi, de colanți. Foarte rezistenți. Deci acesta de la greutate s-a desfăcut. Hop, hop, hop. Ce tu? Asta e o redită. Uitați. Așa este. Și uitați ce e aici. Machiaj. De machiaj. Da. Deci am avut ajutor. Vedeți ce ajutor am? De nădejde. Acestea sunt colanții.
Da, mami, până acolo. Avem colanți negri de 110 deni, 50 deni. Da, uite că e pentru... Imediat ne uităm. 110. Aici avem o pijama. Sunt pijamale de iarnă foarte faine. Ambalate în cutie foarte frumos, după cum vedeți. Așa. Și mai avem încă o cutiuță. Ce mai avem aici? Alți ștrampi. Uite. Alte dresuri. Alte dresuri, uite. Toți sunt negri, de diferite grosimi. Uite, maro. Așa. Ce mai avem aici? Aici avem un pulverizator special pentru sticlele acestea. Trebuie cumpărat pulverizatorul separat dacă vreți să pulverizați. Dacă amestecați cu altceva, nu aveți nevoie de pulverizator. Dacă ce mai avem? ești damp, să luați. Mulțumim, mami. Și mai avem un parfum de la Chiotis cu vanilie și neroli. Și să știți că trebuie să luați damp. Iar aici avem o cupă pentru detergentul lichid. Este gradat, nu știu cât se vede. Este foarte practic. Eu înainte puneam la ochi și nu știam cât detergent pun, dar acum asta m-a ajutat foarte mult. Vi-l recomand cu mare drag. Da, să știți că sunt damp. Exact cum spune fiica mea. Aici avem foarte multe dresuri sau colanți. Toți sunt negri. După cum vedeți, doamnele, domnișoarele în toamna aceasta preferă negru. Uite! Da, și o pereche de dresuri pentru fetițe roz. Roz bombon. Da, ăsta e al meu. Nu este al tău. Nu este al tău. Da, mulțumesc mult că m-ați urmărit și vă mai așteptăm pe pagina noastră de Facebook. Pa!